Toată lumea și bine v-am găsit cu al cincilea episod de Survival. Lumea mea mirobolantă. Am aici o flintă pentru că am tăiat mulți copaci și am avut foarte mulți băieți. Și ce să fac, m-am gândit, am luat o rotal flash, tot ce am avut de aruncat, am luat o flintă, am pus-o și am dat foc la ea. Am făcut grădina puțin mai frumușică. Câte uături avem. Am pus trestie de jur împrejur, adică am pus până pe acolo. Și e ok, adică vreau să strâng să-mi fac enchant pentru că deja am level 9. Și vreau, nu știu, parcă aș vrea să-mi enchantez ceva. Groapa asta, nu știu ce are. Era o groapă. Așa, și am tăiat foarte mulți copaci pe aici. Ați văzut și voi diferența. Și acum aș vrea să mergem să adunăm zăpadă. Am făcut chestia asta off camera. Da, voi o să spuneți, mamă, de unde ai adunat tu zăpadă? Că n-ai zăpadă. Am adunat zăpadă de pe un munte. Mergem chiar acum să luăm, adică de asta să vă arăt că am luat. Unde sunteți? Uitați, am luat fix un stack. Un stack de bulgări. Și acum mă duc și mai luăm două stackuri. Ca să luăm și noi să facem un om de zăpadă. Ca de Crăciun, așa. Da, a trecut Crăciunul, dar în fine. Facem și noi. Dă-te, bă. Ce naiba e acolo? Ah. Îl vedeți? În episodul acesta cred că îl voi face puțin mai lung. Poate fac și spawnerul. Și da. Dar nici măcar nu m-am interesat de spawner, cum să-l fac. Adică am foarte multe idei în cap. Și nu știu. Nu știu. O. Zăpadă. Happy. Puțin lag. Ninge. Da, și am adunat lemn off camera, cum am promis. De câteva episoade am promis chestia asta, dar în fine. Și acum ninge. Și că unul. Și mergem înapoi acasă. Doamne, ce vreau să fac? Vreau să-mi dau slash home. Învățat pe multiplay. Încă o mină? Perfect. Dacă toți suntem aici... Avem ce să mâncăm. Trist. Și mi-am mai făcut un pickaxe de iron. Am prăjit tot ironul. Știu că ne-am făcut și un iron X. Ne-am făcut nutul. Mă bag? Mă bag. Bravo. Doamne, dar ce mă enervează când sunt afară și au ce să strice, adică, de exemplu, casa mea sau ceva de genul, băi, strică, frate, ăștia. Deci strică de nu vezi. Dar când sunt în mine, strică un nimic. Adică, asta e nașpa rău. Mă adunăm puțin iron. Probabil că v-ați obișnuit cam în fiecare episod cum fac ceva adunițe la iron. Adică să nu vă
chestii de-astea. Adică să nu ducem lipsă de iron. Minăm în fiecare zi și aia e. Mort. Ca să nu fie secetă de aer. Cărbune, cred că ne trebuie și cărbune. Sigur ne trebuie cărbune. Nu cred că... Să-l iau. Am văzut iron. Am văzut iron. Bă. Am chiorât. Mai luăm niște coal. Coal. După aia o să mergem. Ah, da. Și am făcut grajdul ăla, ca să zic așa, la oi, la vaci. Oi. La vaci. Am făcut mai mare. E ok. Mai e o parte din mina aceasta să o explorăm. Dar ducem sus, deci în fundătură. Nu e prea strălucit. Acum mergem înapoi la căsică. O, s-a făcut noapte. Oh my god. Vă dați seama că eu am asta ca să văd mai bine. Că dacă o aveam ceva gen... Așa, nu mai era nicio fază. Așa o l-am așa mai... Să vedeți. Așa cum mergem la căsică, ne culcăm. Și îmi fac un fel de plan pentru spawner. Oh, nu tu. Lasă-mă pace. Nici tu, nici tu. Așa. Căsuța mea... Căsuța noastră. Cuibușor de nebunii. Mai bine mă culc eu. Opa, așa. 24 de aer. Mergem să facem niște... Să-l prăjim, să-l punem la prăjit. Deci că ducem lipsă de coal, da. În fine, e ok. Punem și să statuvie cu mine. Da, nu știu, am văzut eu. Mi s-a părut de fapt că am văzut eu. Îl facem băumil. Și mergem și plantăm seedul acesta după ce îl omorâm pe nubuleț. După ce era să mă omoare pe mine. Și îmi pare că mai era unul și vine pe spatele meu. Sigur o să se întâmple. Presimt. Mai erai mă vreun pe aici. Da, știam eu cum era. Bubui acolo. Sau nu mai bubui. Așa. Vezi că știi. Aruncăm acolo flash-ul. Le luăm să acoperim aici. După aia luăm niște papa. Ia mai stai tu, coleacă. Așa. Doar nu prea eu decât 10. Te-ai făcut? Nu. Probabil că o să fac chestia asta momentan. Trei pâini. Și restul dau la ăștia. A, da, și am și mulțit. Adică, uitați. Haideți, faceți un altă. Așa. Luăm un cărica. Punem asta. Da, las.
Să mai facem o pâine. Punem pe ăsta, punem pe ăsta, pe ăsta. Tu vii cu mine. Tu te pui acolo. Tu te pui în chest. Așa. Și haide să merg. Știu că aș avea nevoie de hău. Că știu că am văzut niște găuri pe acolo. Pum, sigur am văzut niște găuri, nu cred că am văzut niște găuri. Și mergem și le plantăm. Cred că o să fac grădina puțin mai mare. Puțin mai, foarte mare. Acolo nu trebuie, da. Acolo nu trebuie, dar hai că trebuie. Și tu, așa, bravo, să știi. Tu. Așa. Uitați aici ne-a scăpat. Luăm ăștia care sunt făcuți. Cred că o să mai fac asta mai mare, grădina. Și o să fac puțin mai mare. E bine, dar deocamdată nu avem nevoie. Și pentru minunata mea mirobolantă chestie care vreau să o văd, am nevoie de găleata cu apă. Întâi haide să consumăm și noi dărtul ăsta. Gata. Și am nevoie de găleata cu apă, sunt curios câte blocuri se duce pentru spawner. Adică nu sunt sigur. Vreau să zic singur. Dar în fine. Luăm nițel la apă. O punem aici și sunt curios câte blocuri se duce. Da, dar trebuie să facem asta. Aici. Acum avem nevoie de dirt. Mai târziu n-aveam. Deci se duce fix 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 blocuri de apă. Așa, spargem aici. Aranjăm la loc și mergem la spawnerul nostru. Și îl facem frumușel. Tu de ce ești aici? Nu spui și mie? Cum ai apărut tu? Sper să nu fie mina asta în dreapta. Ok. Perfect. Tu cum ai apărut, mă? Hai, ce bine că am luat. Ne trebuie cabel. Cam da. Am zis că o să fac puțin mai lung ăsta video. Că am vrut să fac și nițel la spawner. Adică nici nu știu dacă e. Cred că fac asta off camera. Dar m-am gândit că mai bine nu fac faza cu spawnerul. Tot n-am cabel destul. Dar știu că am explorat mina asta, nu? Da. Așa cred și eu. Deci o să fac... Cum naiba să fac? Ah. 8 încolo, deci vine... Asta vine așa. Vine în aer asta. Cred.
Așa cred. Că vine în aer. Și vine 8 blocuri început de aici. Adică 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Încă mi-e ție la mâncare. Și voi face chestia asta off camera. Și ne vom vedea la episodul 6. Pa, pa!